Salutare tuturor și bine ați venit și revenit pe Jurnal Auto. Profitați de un drum pe care l-am de făcut spre capitală, pe faimosul sau infamul numit așa DN2 E85, ca să vă arăt cum conduc eu pe E85. Nu știu de ce nu m-am gândit până acum la un astfel de clip, mai ales câtă faimă, mai ales negativă, are acest drum național E85, celebrul drum cu o bandă și jumătate, și au existat controverse legate de faptul cum se conduce acest drum, pe acest drum, pentru că din punct de vedere legal el este un drum cu o singură bandă pe sens și cu un acostament mai lat, acostament care este adesea folosit ca bandă nu doar de șoferi, ci și chiar de șoferi străini și chiar și de poliție. Cred că acest clip are riscul de a fi ceva mai controversat, de aceea oricine are o părere diferită îl rog să-și spună părerea într-un mod civilizat și respectos și cu argumente. Oricine atacă o persoană, înjură, jignește în mod aiurea, de fapt nu în mod aiurea, ci oricum ar fi, jignirile nu sunt permise aici pe canal. Oricine dă astfel de comentariu va avea comentariul șters și poate chiar va fi și blocat. Deci, dacă aveți o altă părere, vă rog să vă exprimați părerea într-un mod civilizat și cu argumente, dar într-un mod respectos. Și vă arăt cum conduc eu pe 85 și poate îmi spuneți voi în comentarii cum conduceți. Acesta e clipul. Clipul ăsta vine, cum să zic eu, când se apropie finalul acestui drum final. El va continua să existe, dar autostrada A7, cel puțin pe Buzău-Focșani, există mari șanse să-i fie dată drumul încă din 2024, Focșani-Bacău probabil anul în 2025, Bacău-Pașcani probabil în 2026, mai ales că sunt și termenele PNRR și acestea nu trebuie ratate pentru că pierzi bani. Așa că hai, gata cu vorba, să vă arăt cum conduc eu pe E85. Ăsta e E85-ul, da? Ia uitați și ce aglomerație este din față. Era o mașină oprită, probabil de aceea. După cum vedeți, eu conduc pe acostament, la fel ca probabil marea majoritate a șoferilor. Și știu că sunt unii care spun: eu nu conduc pe acostament pentru că nu e legal și stau cu totul pe singura bandă, de altfel, că ăsta e adevărul, doar banda aceasta există. Și cei care stau doar pe banda, de fapt singura bandă și nu pe acostament, putem spune fără probleme, da, că au legea de partea lor și că ei conduc din punct de vedere legal. Doar că în cazul acestui drum, părerea mea este că noi trebuie să acționăm în spiritul legii și nu neapărat în litera legii. De ce? Pentru că DN2 nu face față volumului de trafic care este pentru el. De aceea a și fost nevoie, și de multă vreme a fost nevoie de autostrada A7. Pentru că traficul care circulă înspre și spre Moldova pe DN2 E85 este mult mai mare decât capacitatea acestui drum. Drumul acesta ar fi și mai periculos, din punctul meu de vedere, și mai aglomerat, dacă toți am sta pe banda legală, să o numim așa, și nu am folosit acostamentul. Așa cum am spus în introducere, am văzut inclusiv polițiști care conduceau pe acostament, și nu doar o dată, ci de mai multe ori. Așadar, din punctul meu de vedere, atunci când folosesc acostamentul, eu fluidizez traficul pentru că las loc celor din față să depășească mult mai ușor. Atunci când tu stai pe acostament și cel din față trebuie să depășească, el nici măcar nu are nevoie să depășească axul drumului cu întreaga mașină, și de multe ori am făcut loc și m-am dat pe acostament când vedeam că din față erau autoturisme și colegi de trafic care doreau să depășească. Un alt mod prin care rularea pe acostament este utilă, să zic așa,
este, uitați și mașina care tocmai m-a depășit, deși eu stăteam pe acostament, nici măcar în acest caz nu a fost nevoie să atingă axul drumului. Gândiți-vă că dacă nu era acostamentul sau dacă eu nu rulam pe acostament, ar fi trebuit să mă depășească cu totul pe partea cealaltă a drumului, așa? În acest caz eu i-am redus un risc. Acum trec pe bandă pentru că acostamentul este destul de rău. Un alt avantaj, să zic așa, al rulării pe acostament este că te protejezi pe tine însuți de cei care fac depășiri kamikaze. Uite, în față avem mașini care depășesc camionul și mă duc, chiar acum avem un caz, m-am dat pe acostament, i-am făcut loc și vedeți, a atins axul drumului. I-am făcut loc, da? Și mie mi-au făcut loc alții de multe ori. Revenind la protecție, te protejezi și pe tine însuți. Imaginați-vă la cel care a depășit, pentru că mulți se bagă în depășiri kamikaze. Uitați, aici avem încă unul care la fel, vedeți, le-am făcut loc. Ei depășesc cu semnal, dar au atins axul drumului. Dacă eu nu le-aș face loc, în primul rând m-aș pune pe mine în pericol, pentru că unora chiar nu le pasă că tu vrei să mergi pe banda aceea. Deci în primul rând trebuie să te și protejezi pe tine însuți și le protejezi și viața lor. Că dacă alții sunt inconștienți, mai faci un bine, nu? În primul rând te protejezi pe tine și în al doilea rând îl protejezi și pe el, chiar dacă el e nerecunoscător. De ce rulez printre altele pe acostament? Pentru că mă protejez de cei care fac depășiri kamikaze. Și, așa cum spuneam, dacă nu ar fi existat acest acostament lățit și rularea pe acostament, din păcate, cred că, pe lângă faptul că drumul ar fi fost cu mult mai aglomerat, cred că numărul accidentelor ar fi fost cu mult mai mare decât deja este, pentru că chiar și în condițiile acostamentului, utilizării acostamentului, numărul de accidente este foarte mare, dar fără el, cred că numărul de accidente ar fi fost chiar mai mare decât este deja. Așadar, așa conduc eu pe E85. Îi înțeleg într-o oarecare măsură pe cei care nu vor să meargă pe acostament, spunând că legea, asta e legea și respectă legea. Și într-adevăr legea este de partea lor, dar vreau să vă spun că uneori, știți că în România există vorba aia, din păcate, că mori cu legea în mână. La fel se poate întâmpla și aici. Ideea e că este legal să mergi pe banda, singura bandă de altfel disponibilă și nu pe acostament. Dar în condițiile traficului de pe acest drum, un trafic cu mult peste capacitatea drumului, în condițiile în care foarte mulți fac depășiri kamikaze, prin utilizarea acostamentului, noi pur și simplu fluidizăm traficul. Ăsta este un adevăr. Și în al doilea rând, vă protejați pe voi înși vă folosind acostamentul de cei care fac depășiri nebunești și periculoase. Din păcate, mai sunt și cei care te presează de la spate și au impresia că trebuie neapărat să te dai pe acostament, că vor ei să depășească. Nu. În acest caz, tu nu ești obligat deloc să te dai pe acostament. Dacă te dai pe acostament ca să-i faci lui loc, tu îi faci lui un favor, îi faci lui un bine. Dar mulți români trebuie să înțeleagă că nu este nimeni obligat să se dea pe acostament și dacă cineva o face, cum v-am spus, vă face un favor și vă face un bine, dar nu este o obligație. Prin urmare, așa cum am spus, fluidizăm traficul și ne protejăm pe noi înșine. Degeaba am dreptate din punct de vedere legal dacă, mergând exact ca la carte legal, eu îmi pun viața în pericol din cauza celorlalți participanți la trafic, bineînțeles. Iar apoi, eu nu susțin aici încălcarea legii. Spun că, în acest caz, facem o excepție. Eu nu susțin să interpretăm totul în spiritul legii. Nu. Eu sunt de acord că în majoritatea cazurilor trebuie să aplicăm litera legii. Dar în acest caz este unul din, să zicem, acele cazuri minoritare în care este mai înțelept să mergem mai mult în spiritul legii decât în litera legii, pentru că, așa cum am spus, dacă mergem în litera legii,
putem mări gradul de periculozitate al acestui drum. Cât de ironic, nu? Vă salut și să ne auzim cu bine și în alte clipuri.